Dragi codreni, mă bucur că suntem din nou împreună aici în Hodișa. Ceea ce astăzi trăim este de fapt satul tradițional. Satul tradițional codrenesc. O zi în viața acestui sat a început dimineață, la slujbă, după aceea la masă și acum venim să păstrăm un frumos obicei, pădigănie. Toată această tradiție, dragilor, trebuie să o păstrăm. N-avem voie să cedăm. N-avem voie, indiferent ce se va întâmpla, să renunțăm la frumusețea satului românesc. Deci să nu lăsăm să fie călcate în picioare aceste frumoase tradiții ale noastre. Nu avem voie să cedăm niciun moment, niciun centimetru pentru apărarea tradițiilor noastre frumoase de la Codru. Vă mulțumesc pentru invitație, domnule Costescu, vă felicit pentru toată activitatea, să rămâneți la fel de implicat și la fel de dornic de a păstra românismul curat și eu voi fi alături de dumneavoastră și cu codrenii împreună vom fi toți una. Toți vom fi români, buni români și iubitori de țară.